Dacă mă ignori din nou, nu ai de ales și te ignor și eu pe tine când ai nevoie de mine. Am vrut să vorbesc cu tine despre ceva ce se va întâmpla în viața ta de ceva vreme. Urmărește această pagină dacă ești creștin. Și am încercat prin diferite mijloace să vă transmit acest mesaj, dar toate încercările mele au trecut neobservate. Și acesta este modul în care am găsit să comunic cu tine. Ceea ce trebuie să vă spun va dura doar 20 de secunde, așa că fiți foarte atenți, dar faceți click mai întâi pe cele 3 butoane din lateral pentru ca acest filmuleț cu cuvintele mele să ajungă la cât mai mulți oameni și să-i binecuvânteze și pe ei. Pot conta pe tine. Am vrut să-ți amintesc că Domnul este păstorul tău și nimic nu-ți va lipsi. Și asta este o mângâiere. Amintește-ți că Dumnezeu are grijă de noi în toate circumstanțele vieții. Acest pasaj te învață să ai încredere în Dumnezeu, recunoscând complet că El este furnizorul și protectorul tău și, indiferent de dificultățile cu care te confrunți, vei găsi confort și siguranță în prezența iubitoare a Lordului la care vin aici. Te încurajează să cultivi o credință de nezdruncinat și să-ți cauți pacea interioară, știind că Dumnezeu este mereu lângă tine.